Hidroelectrica are un program de investiții focalizat pe retehnologizări, terminarea hidrocentralelor de hidrocentrale noi și modernizări ale echipamentelor hidroenergetice de 1.200 de milioane de euro în următorii 5 ani. Anul trecut, Hidroelectrica, e adevărat, a plătit 80 de milioane de euro pentru investiții. Dar aceste 80 de milioane de euro au dus la realizarea unor stadii fizice care, până în 2012, la intrarea în programul de reorganizare în insolvență a hidroelectricii, ar fi costat 180 de milioane de euro. Prețurile plătite înainte erau de 3 până la 18 ori mai mari decât prețul actual, preț care în momentul de față se raportează strict la piață.